Unul dintre cei mai cunoscuți interpreți ai cântecului popular specific satului maramureșan arhaic, Nicolae Pițiș, a murit, miercuri, la vârsta de 83 de ani, a anunțat primarul orașului Târgu Lăpuș, Mitru Leșe. Octogenarul Nicolae Pițiș, care a trăit în localitatea Lăpușul Românesc, a fost declarat în anul 2011 tezaur uman viu, relatează Agerpres. El era recunoscut în România și în străinătate pentru originalitatea interpretării horlor din Grumaz, Doinelor de Dor, Dragoste și Jale. Nicolae Pițiș purta haina populară specifică zonei etnografice a Lăpușului și surprindea prin simplitatea omului care întreaga viață a trăit-o în sat. A reprezentat de-a lungul anilor România la o serie de evenimente culturale și muzicale internaționale, a fost subiectul unor filme documentare, interviuri și a fost prezent cu vocea în unele filme artistice românești. O parte dintre cântecele culese de el au fost preluate și interpretate de Grigore Leșe sau Ioan Pop, iar în ultimii ani de artista Cassandra Hauș. Ciobanul s-a născut în Lăpușul Românesc, o localitate din Maramureș, la doar 25 de kilometri de Baia Mare. Întrebat ce este de meserie, Badea Pițiș spune că s-a ocupat cu de toate, de la făcut geamuri și vopsit case la oierit și, mai ales, cântat. Mândru de reușita sa artistică, mai spune că nu a făcut multă școală, însă acest lucru nu l-a încurcat foarte mult în viață. Badea Pițiș a uimit cu glasul său România, dar și țările cărora nici nu le mai știe numărul. A învățat să cânte de la părintele său care, la rândul lui, a deprins secretele horei cu noduri tot din familie. Nenumăratele premii obținute în anii de când încântă urechile iubitorilor de folclor cu doinele sale pălscânsă în fața titlului oferit de către UNESCO. Bătrânul a fost declarat cel mai autentic interpret al doinei maramureșene, primind titulatura de tezaur uman viu, alături de alte 9 persoane care se încăpățânează să ne ducă mai departe tradițiile. Care vrea ăsta la vocea, nu, care e la Horește, mine. Știi ce, băi, Nicolae, Horește, zâmbi în fluier, ce gândești mie ta că îți vine la inimă, mă? Ce zâmbi? Ce gândești? Ce eu, pă, știi ce, am avut 30 de ani când am cunoscut pe mie ta, mie ta cântai la fântână, la moclină, de ce? Zice, pasări de pe câmpie, până zi, asta o când și întâi. Nu, nici zâni un pic. Da la fântână, la moclină, da plânge-o pasăre bătrână. E, dacă nu plânge că e bătrână, e, da cred cu dor în duri de pui, da seamul nu-i animărui. Sunt bucături, măi, dar și le-au făcut tare bune. E, da, zburat-o cu tăți în lume, da, mă las lădia mea, mă. E, da, cine focul mă ține. Thank you.
poți mândră cât dealu, poți mândră cât dealu. Dacă nu-ți bun capu, dacă nu-ți bun capu, poți de la dealul su, dacă n-ai minte de ajuns. Cine-aude-a mecuriță, cine-aude-a mecuriță, poate știi că n-am subțiță, numai la ce de oliță. Curiță de ciobăniță, curiță de ciobăniță. Nu e ca pincea-i ducu. Ai pe cei gazdei prinde-n clește, ai pe săraci bine-i păzăște, pe săraci bine-i păzăște. Colon vale lângă foc sta-